Astăzi vorbim despre Zcam E2, o cameră cu dimensiuni reduse ce lovește cu mult peste dimensiunea sa. Bun venit în studioul Cinegraf! Eu sunt Vladimir. Astăzi suntem la The Space și începem un nou sezon. Au trecut aproape 2 ani de când am lansat acest canal și a fost un proces intens de învățare, adaptare și creșterea calității materialelor noastre. Sper că în acest sezon, în colaborare cu New Sequence, să aducem conținut și mai fain. Noi începem anul în forță, așa că vă dorim și vouă același lucru. Acum hai să vă transmit primele mele impresii legate de Zcam E2 și la sfârșit vom face o comparație a sensibilității ISO între Zcam E2 și Pocket 4K. Înainte să trec la detalii tehnice, vreau să spun că am fost foarte plăcut surprins de această cameră. Deși la început, privind review-uri și citind specificații, eram destul de sceptic. Este construită din metal, are un display mic unde poți vedea și modifica setările și funcționează cu baterie NPF. M-a impresionat calitatea imaginii, acuratețea cromatică, ușurința de utilizare și am gânduri serioase să adaug această cameră în trusa mea de film. Chiar și fără cage, are 9 puncte de montură cu filet de 1x4 pentru a monta accesorii. Are o groază de porturi și out of the box, fără niciun alt accesoriu cumpărat separat, poți transmite imaginea wireless cu ajutorul aplicației Zcam. Chestia asta m-a ajutat foarte mult, fiindcă Zcam E2 nu are monitor. Iar în perioada în care am testat-o, nu am vrut să car un monitor cu mine. Am vrut să profit de acest format mic, iar vorbind de un format compact, a fost foarte ușor de echilibrat pe gimbal și a fost pe bune un companion perfect pentru Weebill S. Când postez următorul episod, va fi un link aici sus și veți vedea cum am filmat cadrele mobile folosite în acest episod. Promit că e foarte fain. Zcam E2 este o cameră 4K ce poate filma 160 de cadre pe secundă, la 3840 cu 2160 și 120 de cadre la 4096 cu 2160. Dar poți ajunge și la 240 de cadre pe secundă în Full HD, ceea ce mi se pare minunat. Producătorul menționează că modul WDR, Wide Dynamic Range, folosind profilul de culoare Z-Log 2, Zcam poate atinge un range dynamic de 16 stopuri. Are slot CFast, dar poți folosi SSD-uri externe, cum ar fi Samsung T5, și poți înregistra ProRes sau Z-RAW. La momentul prezent, Z-RAW nu este compatibil cu DaVinci Resolve, softul de editare pe care îl utilizez eu. Acum, hai să trecem la comparația dintre Zcam E2 și Pocket 4K. Am comparat Zcam ProRes 422HQ cu B-RAW Q0 la rezoluția 4K. Trebuie menționat că Zcam aplică noise reduction în ProRes, dar chiar și așa rezultatele sunt impresionante. Zcam E2 este o cameră impresionantă care poate fi folosită ca atare sau configurată într-o sumedenie de moduri. Nu am găsit încă un cusur acestei camere, cu excepția lipsei unui display mai mare și a butoanelor puțin cauciucoase. Am o problemă însă cu aplicația Z-RAW, care nu este încă atât de ușor de utilizat și este încă puțin buggy. Dar e o chestiune de iertat, fiindcă cei de la Zcam sunt încă la început și au un potențial fantastic. Sunt sigur că în timp aceste mici bug-uri vor fi rezolvate. Mulțumim The Space, New Sequence și West Buy pentru suport. Subscribe și apăsați butonul de notificare și ne vedem data viitoare.